Vă salut! Sunt arestat într-un penitenciar din Franța și vreau să vă zic ce am văzut și eu aici, cum procedează ei cu deținuții care sunt arestați pentru diferite infracțiuni, care pedepsele nu depășesc 5 ani încadrarea. Mai nou, le propun, care vor să presteze muncă în folosul comunității voluntar, să fie folosiți la parcurile copiilor, să le curețe, la spații verzi, să planteze arbori, să facă curățenie prin oraș. Credeți că n-ar fi bună ideea să se aplice și în România, cu cei care au pedepse de la 1 până la 5 ani, să vă facă curățenie și să vă planteze pomii